Apariția acestor meșteșuguri în Apuseni a fost determinată în principal de insuficiența producției agricole. În condițiile izolării moților pe înălțimile împădurite, dar rece ale apusenilor, confecționarea vaselor din lemn, văsăritul, a asigurat un venit mai substanțial decât cioplitul și fasonarea lemnului. Vasele aveau o căutare mai mare și, în schimbul lor, moțul obținea mai ușor ceea ce nu putea cultiva la el în gospodărie. Meșteri renumiți în confecționarea vaselor din lemn întâlnești mai peste tot în zona munților Apuseni, dar mai cu seamă pe cursul Arieșului superior. Văsarii din comunele arieșeni, Gărda de Sus, Scărișoara, Albac și Horea fac ciubere, donițe și putin din lemn de brad, iar cei din Vidra și Avramiancu sunt cunoscuți în țară mai ales prin butoaiele din lemn de fac. Din cele mai vechi timpuri, văsăritul se învață din tată în fiu, în satul natal, fără trecerea printr-o perioadă de ucenicie. Pentru a obține doaga, elementul de bază în confecționarea vaselor din lemn, meșterii lucrează cu o precizie aproape matematică. Astea-s dojele din care să fac ciuberile. Ce-s pregătite toate să pune pe un cerc, să prinde o dogă cu un clește, cu o cleașcă de aia și să începea să pune dogă lângă dogă până se încheie ciubărul. După ce s-a încheiat, se ia cu mezitreala pe din afară, se rotunjește frumos, după aia se ia cu cuțitoaia, ia pe dinăuntru, cum îi zice noi, dinatorii, se ia pe dinăuntru, până să finisează frumos. Asta e prelucrarea ciuberului, adică construirea ciuberului. Pentru confecționarea vaselor cu burduf, a butoaielor, cum spunem noi, meșterii din Avramiancu folosesc doage din lemn de fac cu umflătură la mijloc, așa numitele doage curbate. Încheiatul lor cere o tehnică mai avansată și se face numai pe timp de vară. Cioplirea doagei cu mezdreaua, îndreptarea pe o parte și pe alta, cu jileul mare și netezirea vasului după încheiere sunt etape asemănătoare confecționării ciuberelor și donițelor. Vasile, să-ți fac ciuberul. Hai mă, fă! Pentru ce te poți? Aoleu, pentru spăla haine, mă! Pentru băieți haine? E, că dar n-ai ciuber, mă, te pui de la casă. Gheorghe Vasile are 70 de ani și locuiește în Costești, un sat pitoresc ce aparține comunei Albac. Odată ajunși aici, la aproape 1200 de metri altitudine, localnicii spun că ai pășit pe acoperișul lumii, căci așa numesc ei zona în care viețuiesc. Pe parcursul anilor, în Costești s-a dezvoltat o adevărată artă a lemnului, grație inventivității și înțelepciunii meșterilor populari de aici. Gheorghe al lui Cordomic, cum îi spun oamenii meșterului, a învățat văsăritul de foarte tânăr, de la tatăl său, care i-a arătat cum să lucreze bucata de lemn pentru a face ciubere. Nu a uitat nici azi cuvintele lui Tătânesu. Cu lemnul nu poți să lucri oricum. Îți trebuie răbdare și mult drag pentru ceea ce faci. Numai așa poți deveni un meșter bun. Am încheiat ciuberul, l-am cercuit, l-am fașit și l-am rostit. Acum îl pui în scandul de vasarie, așa se spune la noi. Și îl dinăm. Știi? Nea Vasile, faceți meseria asta mea. Băi, eu nu am învățat, eu am învățat meserie, eu am învățat soplite. Eu n-am învățat vasaria.
E, dar asta e bună că stai numai în cur pe scan, știi? Nu, mă, eu am lucrat și eu la știnghirii de Nu, așa, să ai de-a acoperit pe casă mea. Dar să ai ce lucra, să stai în cur, știi? Ca să stai pe o de Să aducă voia câte un pahar de vin ars. A ta aduceați? mai aduce, dacă te portai bine, te-ai lemnii, făceai ce zicea, dai la viche, la porci. Să aducea. Se aducea, dacă nu, Dacă nu, te lăsa să stai cu gura uscată, ha? nu.